Horoscopul anului 2021 pentru Leu sau pentru aceia dintre nativi care s-au născut în această zodie. Începem cu ce a spus gromovnicul din Pătrâni despre anul 2021. Dacă este să ne luăm după gromovnic și să știți că îl luăm foarte în serios, anul 2021 se află sub influența lui Saturn. Leul nu se prea înțelege cu Saturn. Nativii leu doresc să se afirme, doresc să creeze, doresc să se avânte, nu doresc să măsoare, nu doresc să cronometreze și nu le place să-și socotească fiecare pas. Acționează mobilizat de pasiune, de lucruri în care crede. Rar un nativ leu merge pe rutină sau merge pe obligații, pe restricționări și așa mai departe. Și mai este un aspect, asumarea de responsabilități. Nativului îi place să iasă în față, dar nu își asumă decât lucrurile în care crede cu adevărat. Când vine Saturn cu responsabilități, cu ceasul într-o mână și cu ruleta în cealaltă mână, vă dați seama că nativul se enervează un pic. Există și un avantaj pentru nativul rac. Sub planeta Saturn e bine a începe învățătura și a schimba vechile obiceiuri. Am încheiat citatul, spune gromovnicul. Și vechile obiceiuri se pot schimba cu unele pe care nativul să și le adopte din convingere. Și nativului îi mai trebuie voința de a renunța la ceva. Cam astea sunt avantajele și trebuie să fiecare nativ să mediteze asupra acestui lucru și să vadă că în acest an trebuie să-și manifeste aceste lucruri, adică pasiunea, unde îl pasionează, către ce se îndreaptă și la ce are de renunțat. Marea conjuncție dintre Jupiter și Saturn, care s-au întâlnit pe 21 decembrie 2020, deși s-au întâlnit în 2020, influența lor se întinde aproape pe întreg anul 2021. Ele se întâlnesc foarte rar, la odată la circa 20 de ani, și această întâlnire este cu atât mai specială cu cât, la diferență de un grad, au făcut pasul în zodia Vărsător, deci au intrat amândouă de mânuță așa în zodia Vărsător. Influențele cele mai mari se vor resimți destul de mult timp. Pentru nativii leu, această conjuncție invită la schimbări mari, la începuturi de domenii, îl invită pe nativ să fie atent la domeniul parteneriatelor și al alianțelor. Foarte mulți nativi au în perspectivă o căsătorie. Alții dintre nativi, după o perioadă în care au muncit din greu, exact acolo unde le-a plăcut mai puțin, reușesc să încheie un contract important. Alții s-au chinuit de unii singuri și acum găsesc un partener de rădejde cu care să împartă obligațiile. Dar le atrag atenția că pentru o perioadă destul de lungă de timp, nativii leu vor fi cumva legați de niște angajamente pe care și le asumă față de partener. Deci nu vor mai fi singuri într-o situație, au cu cine să împartă grijile, dar își asumă și niște angajamente față de partener. Profesia și cariera. Profesional, în anul 2020, nativii leu au avut mai puțină faimă și mai multă muncă. Acum, în 2021, nativilor li se cere în profesie ceva curajos. Și acest lucru nu le prea convine. Pentru că zodia leu este un semn fix, nativii sunt destul de statornici și schimbările sau acest îndemn de a se arunca cu curaj într-o chestiune cu totul nouă, efectiv îi tensionează. Repet, ei trebuie să fie pasionați de un lucru și atunci au curaj să se arunce. Să se arunce în ceva în ce nu cred, numai de dragul de a merge înainte, destul de greu pentru lei. Poate o fac, dar nu cu convingere și, bineînțeles, cu această tensiune care apare în horoscop. Poate fi însă o provocare și dacă nativii își folosesc calitățile creative, răspund exact la ceea ce li se cere. Deci, pasiunea îndeamnă curajul de a face pasul înainte. Curajul de a rupe bariere, curajul de a aduce ceva nou, ceva ce nu s-a mai făcut până acum. Este poate cel mai frumos cadou pe care aștrii îl fac acestor nativi după ce în 2020 au muncit fără oprire. Deci curajul de a sparge bariere dacă își folosesc calitățile creative. Începutul anului 2021 mai înseamnă provocare, propunerea unui contract care presupune ceva ce nu au mai făcut până acum și dacă au mai făcut în acel domeniu, acum este momentul să meargă mai departe cu un pas
față de ce au făcut până acum și să încerce să înnoiască, să încerce să vadă către ce merge viitorul, către ce trage viitorul și în acea direcție să se ocupe, în acea direcție să aprofundeze, pe acea direcție să acționeze. Din luna februarie tot interesul se mută în zona relațiilor. Nativii au bază în relațiile și în partenerii lor, uitând poate, chiar și pentru scurt timp, dar semnificativ, că propria lor contribuție este crucială. Și că în orice relație, de orice natură, a te pierde în interesele și în valoarea partenerului este păgubos pentru ambii. Nativii au obținut un contract și acum sunt tentați să se bazeze 100% pe termenii contractului, considerându-i de neatins, considerându-i cumva așa un fel de tabu. Nu, trebuie să-și aducă contribuția, nu să schimbe termenii contractului. Dar să spună, termenul contractului spune asta, ce pot să fac și eu în acest termen, în cadrul acestor termeni. A face ceva ce nu s-a mai făcut până acum, a te dovedi inventiv, presupune inclusiv scormonirea în domenii secrete, în domenii necunoscute, mersul în profunzimea lucrurilor, acolo unde nu a mai fost nimic. Și pentru astfel de lucruri în necunoscut, astrologul zodiacul recomandă luna martie-aprilie. Dar în luna aprilie nativii pot să înceapă să simtă progresul, pot să aibă legături cu persoane influente care îi pot ajuta în activitatea profesională. Sunt persoane cu care nativii se pot sfătui în primul rând și de la care pot să primească acele îndrumări de care au nevoie. Până în luna august, nativii leu îl au pe Jupiter în domeniul relațiilor și acest lucru îi poate ajuta în foarte multe privințe. Sfârșitul verii și începutul toamnei pot să aducă unele alianțe care se retrag un pic, fac un pas înapoi și nativii au sentimentul că tot eșafodajul ăsta de relații parcă se prăbușește. Îngrijorarea este prea mare. E mai mare decât ce se întâmplă. Este efectiv un mic scârțit, un cutremur, dar foarte mic. Astrologul zodiacului asigură că unii dintre partenerii nativilor își vor relua mersul normal și toate parteneriatele nativilor și modul în care se raportează el la aceste relații, modul lui de relaționare, toate revin la normal în octombrie-noiembrie, numai că acum este o perioadă în care e bine ca nativul să analizeze ce a făcut în domeniul relațiilor, unde poate a greșit, unde a pierdut, unde a câștigat și să-și regleze puțin. Este o perioadă de, cum se spune în inginerie, de recalibrare a unor programe. Nativul trebuie să fie atent, dacă nu cumva, propria lui atitudine a provocat acea rămânere în urmă, acea dare înapoi. Luna decembrie, nativii leu sunt în plină afirmare. Fac un pas important către țelul pe care l-au avut în această viață. Unii dintre nativi mai experimentați pot chiar să atingă un maxim în domeniul profesional și pot să aibă satisfacția că s-a sfârșit cu munca decisiv, că pot crea, că pot să-și aducă propria contribuție și că pot să iasă în evidență ceea ce le place lor foarte mult. Bani. Banii la începutul anului 2021 vin. Cu toate acestea, nativii sunt foarte detașați de tot ce înseamnă bani. De ce? Pentru că marea majoritate a nativilor leu au o bază în banii familiei sau banii partenerilor. Nu reușesc foarte bine să-și negocieze nevoile, dar au încredere că atunci când au nevoie, găsesc banii necesari. Au așa un fel de detașare și de bani care vin din zone care nu sunt banii lor munciți. Este posibil ca nativii să se bazeze pe o moștenire sau pe o pensie sau pe o rentă sau chiar pe un credit. În toată perioada anului 2021 au deci spatele asigurat, banii nu sunt pentru nativii leu un obiectiv, sau sunt bani curenți care vin pur și simplu, v-am spus, din rente sau pensii sau alte câștiguri și obiectivul nativilor este propria afirmare. Acum, nu este vorba de banii curenți. Dacă nativul este salariat undeva și are un venit curent, de ăla nu discutăm. Ăla e posibil să vină fără niciun fel de probleme. E vorba de schimbări mari care pot să aibă loc în domeniul financiar. Aici vorbim de schimbări mari, de momente de inflexiune care nu sunt în acest an. Deci în acest an banii sunt
momente de inflexiune ar putea fi în ce v-am spus până acum, banii partenerilor, moșteniri și așa mai departe. Munca pentru nativii leu este un fel de refulare, dar cel mai important este că nativii sunt asigurați material de familie sau poate se asociază în afaceri cu un partener care are banii necesari afacerii, iar nativului îi revine munca și inventivitatea și implicarea în rezultatele practice. Tendința prin luna martie este aceea de a manevra banii altora. Fie că aceștia sunt moșteniri, banii familiei, banii asociațiilor de afaceri, nativii sunt în situația de a administra cu un profit, bineînțeles, și pentru el. Chiar și în luna aprilie se păstrează această tendință pentru că în luna mai nativului să-i fie recunoscute meritele în plan profesional și odată cu acesta să primească recompense bănești sau măcar promisiunea unor recompense. Aceia dintre nativi care intră într-o afacere cu un asociat are de obicei la început o discuție, o negociere, un fel de negociere cât pui tu, cât pun eu și așa mai departe și cu câți bani participă fiecare. În luna martie se bate palma pentru această negociere. Adevărații bani, mai clar și mai precis din muncă proprie, pot veni abia în luna august. Dacă banii nu vin fizic, este bine ca nativii să înceapă demersuri pentru bani în această lună, care bani se vor materializa prin luna septembrie. Dar aceste sume îi sunt asigurate pentru că partenerii văd că nativul are ce oferi. Partenerii l-au urmărit, au văzut cât de muncitor este, cât de pedant este în muncă și i-au oferit o poziție care îi se potrivește și pe care o poate onora în beneficiul afacerii comune. Până la sfârșitul anului nu mai sunt momente importante în ce privește bani. În dragoste, așa cum s-a așezat Venus în casa pasiunilor, pentru nativii leu în anul 2021 se promite a fi o perioadă în care dragostea are un cuvânt de spus. Dar acolo, dacă vreți, să-și ia nativul porția de energie, își ia din dragoste, din energiile venusiene. Dacă dorește să se iubească pe el, dacă dorește să se simtă bine și să se bucure de viață, atunci el este și de acolo și ia energia și de acolo și ia curajul și încrederea în sine. Iubirea va veni, dar trebuie doar să nu o alunge nativul. Sau căzut efectiv în muncă să nu pară indiferent la iubire, dar iubirea vine. Ce să vă spun? Anul începe cu o obsesie pur și simplu pentru relații. Relație în care nativul este angajat, pur și simplu îl absoarbe. Marea conjuncție a avut loc în domeniul relațiilor acestor nativi. Ei, de felul lor, sunt pasionali și, în general, reușesc să-și impună voința. Și acum este momentul în care știu că, pentru această alianță, au muncit, au avut răbdare, au pregătit terenul și acum doresc să se bucure de roade. Este drept că luni la rând au fost absorbiți de problemele profesionale, dar aceasta poate, în primul rând, pentru a pregăti un mariaj. Sunt foarte multe persoane care se dedică muncii ca să pună niște bani deoparte sau ca să aibă o bază solidă atunci când fac pasul să-și întemeieze o familie. Cam asta e posibil să fie la nativii mai tineri problemă. Aceia dintre nativi care sunt într-o relație stabilă renoadă o punte solidă între el și partenerul de cuplu cu perspective foarte bune pentru mariajul în care se află, pentru alianța în care se află. Luna februarie nativilor efectiv li se aprind călcâiele, țin cu orice preț să se căsătorească. Au tot ce își pot imagina în domeniul căsătoriei și al relațiilor. Soarele care vine cu pasiune, Venus care face conjuncție cu descendentul. Ce mai? Nativii tinerei care sunt într-o relație stabilă, nu se poate discuta cu ei, vor să se căsătorească cu orice preț. Ce nu înțelege nativul este că în orice relație trebuie să aducă propria contribuție. Nativul este absorbit de relație și nu vede decât căsătorie, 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 dar nu se vede pe el însuși în această ipostază. Deci nativul nu este invizibil, iar trebuie să se vadă el însuși în această ipostază și să vadă dacă mai dorește cu atâta ardoare căsătoria sau nu. E posibil să o dorească, dar e posibil să aibă niște ezitări. Și ce mai trebuie să știe nativul leu este că parteneriatele pe care le încheie în acest an trebuie bine analizate, trebuie respectate. Un mariaj, dacă nu este luat în serios și dacă nativii nu-și onorează toate responsabilitățile asumate, nu rezistă. Tot anul 2021, Saturn este în domeniul relațiilor și al mariajului și veghează.
Deci unde este Saturn trebuie să facem totul ață. Dacă nu facem totul la timp corect și dacă nu ne onorăm toate obligațiile, Saturn imediat ne dă peste mânuțe. Deci responsabilitate, asumare, muncă, punctualitate. Sfârșitul anului găsește pe nativii leu îndrăgostiți și această persoană care le este foarte apropiată, pe care o iubesc, îl face fericit pe nativ. Persoana este foarte apropiată și sufletește. Multe s-au întâmplat în ultima vreme, dar nu e așa, totul e bine când se termină cu bine. Din punct de vedere al sănătății, nativii zodiei leu au fost tot anul într-un pericol de a-și epuiza organismul și de a se îmbolnăvi de tot felul de afecțiuni bolișoare mici. Au avut pusee acute de multe, începând de la tahicardii, probleme cu stomacul, probleme cu ficatul și așa mai departe. Deci astrologul zodiacul nu poate să numească o zonă vulnerabilă, pentru că atâta muncă și atâta solicitare poate să afecteze orice parte a corpului. Domeniul respectiv este inclusiv domeniul sănătății, deci domeniul muncii este inclusiv domeniul sănătății și acolo, dacă a fost foarte multă preocupare a nativului, este foarte multă preocupare și pentru domeniul sănătății. Nativul e posibil să fi căzut și într-un fel de ipohondrie și ipohondria este destul de periculoasă pentru că la nivel de subconștient ne putem afecta sau putem să avem niște simptome destul de neplăcute în organism pe fondul acesta al unei frici deosebite de boală. În anul 2021 se face un pic de loc, nu mai sunt 3 planete care se ocupe zona sănătății, a rămas doar Pluton și în zona sănătății e posibil să fie niște crize, după care nativul are o recuperare foarte spectaculoasă în cazul în care se întâmplă aceste crize, dar poate să existe și o transformare la nivelul percepției nativului asupra domeniului sănătății. Adică îl percepe cu totul altfel. Dacă până acum era ipohondru și era prins în tot felul de diete, acum deja este mai selectiv. Dacă până acum însă și-a neglijat sănătatea, acum începe să fie puțin mai atent la simptomele lui, la nevoile corpului lui și așa mai departe. Dacă există simptome care l-au deranjat pe nativ pentru care diagnosticul a rămas necunoscut, în lunii februarie-martie este posibil să se găsească și diagnosticul și remediu pentru aceste neplăceri. Luna aprilie, diagnosticul poate fi constatat de un medic de renume sau de o altă persoană foarte învățată în domeniul sănătății. Luna mai face lumină și lucrurile iau o turnură fericită. Mijlocul verii este o perioadă în care afecțiunile care nu au fost tratate la timp se pot croniciza. Nativii însă trebuie să știe că astrologia medicală dă informații cu privire la predispoziții și e posibil ca predispoziții care se văd în horoscop să nu se materializeze niciodată. Astrologia medicală mai dă sfaturi cu privire la modalitatea în care un nativ poate să evite recidivele sau poate să grăbească vindecările. Dar în cazul unor simptome clare și mai ales dacă persistă, prezentarea la medic este definitorie și obligatorie. Apasă subscribe dacă vrei să fii informat despre activitatea noastră.